Care este visul tău? Dar eu îmi trăiesc visul. Sunt antreprenor, nu-mi spune nimeni ce să fac, să-mi fac visul meu. Lucrez cu căței, pot să creez lucruri noi. Frica mea cea mai mare pe lumea asta, după moarte, bineînțeles, este de plictiseală. Deci nu mă plictisesc și nu îmi spune nimeni ce să fac. Noi chiar îi tratăm ca pe niște copii care vin la educație și la grădiniță. El e Bubbles, de exemplu, aici de față, care Bubbles vine la noi de când avea 4 luni și acum are 8 ani. Are niște stăpâni foarte faini și care de 8 ani se bucură de statul la noi, la cazare și la grădiniță și la joacă și a fost și la educație la noi. Câine foarte fericit. Da. În Dex, la cuvântul fericire, apare Bubbles. Și ele Bubble. Avem Bubbles și Bubble. Lav este o cățelușă care e prima oară venită la noi. Avem aici o bucățică domnișoară extrem de energie. Îi se zice Lina. Lina Cocaina, așa îi zice stăpână. Aici un pomeranian care a venit la dresaj pentru că este un rottweiler ambalat greșit. Un cățel extrem de deștept, cu o personalitate pe măsură. Mă găsesc pe dogresor.ro, pe paginile mele de pe Facebook și Instagram, Olivia Panfil, pagina podcastului despre oameni și câini, unde sunt foarte multe informații utile și interesante și multe glume. Mă găsesc și la Asociația Haita, care se ocupă de promovarea și conservarea ciobăneștilor românești, dar și de educarea publicului în legătură cu animalele de companie. Scrie ce afaceri românești merită cunoscute și susține-le cu un share.